Pacienții de la cel mai mare spital de ortopedie din România au fost scoși în stradă pe târgi în miez de noapte. Este vorba despre spitalul Foișor din capitală, care a fost transformat în unitate COVID. Ordinul a venit ieri, când în unitatea medicală erau internați peste 100 de pacienți. Pentru unii bolnavi s-au găsit locuri la alte spitale, iar pentru alții au fost sunate familiile să vină să ia acasă. La poarta spitalului a fost o revoltă. Pe de o parte, pacienții și rudele lor supărați pentru modul inuman în care sunt tratați de către autorități. Pe de cealaltă parte, protestatarii care au venit acolo imediat. La fel de supărați sunt și medicii de la Foișor, care s-au trezit că trebuie să trateze bolnavi de COVID, deși ei au o specializare de ortopedie. Andreea Neașu este în fața spitalului Foișor. Andreea, care este acum atmosfera acolo? Bună seara, Marius. În urmă cu o oră a sosit aici, la spitalul Foișor din capitală, al treilea pacient confirmat cu COVID, transferat de la un alt spital. Între timp, așteptăm o reacție oficială din partea conducerii spitalului sau din partea medicilor, cărora le-am solicitat un punct de vedere. Totuși, nu vorbesc, dar există o revoltă în rândul lor, pentru că în spațiu public a apărut un document din 2 aprilie trimis de către conducerea spitalului către Ministerul Sănătății, în care se arată motivele pentru care spitalul nu ar trebui transformat în spital COVID și motivele pentru care nu pot detașa personal medical. Și citez acum, facem mențiunea că am detașat în prezent, la solicitarea dumneavoastră, deja un medic primar de anestezie terapie intensivă la Spitalul Boli Infecțioase Victor Babeș, foarte util serviciului nostru. Cu speranță că am fost înțeleși și vom fi sprijiniți în continuare în demersurile noastre, cu toată empatia pentru pacienții COVID pozitiv, se arată în acest comunicat. Între timp așteptăm și reacția Ministrului Sănătății, care la fel nu a declarat nimic până la această oră, și din partea premierului Florin Cîțu. Nu le pasă, doamne, nu le pasă! Unde vă duc, doamna? Spitalul Universitar. Ridică puțin. E urgent. Ridică. Mi se pare normal ce se întâmplă. Avem loc? Avem loc. N-ai loc, n-ai loc. Când a fost doamna anunțată că veți fi mutată? Evacuarea spitalului Foișor s-a făcut cu scandal. Bolnavii au fost scoși pe tărci și urcați în ambulanțe printre huiduieli. Câteva persoane s-au adunat la poarta unității medicale și au început să protesteze. Unii dintre ei, abia operați, au fost transferați la alte unități medicale, iar pentru ceilalți au fost chemate familiile să vină să îi ia acasă. Te întorci cu fața la mine, da? Urcați într-o mașină. Vă ajută la subțiuni, da? Păcat de spital și de personal care e. Unde vă duc, doamne? Știți? Măcar unde vă duc? Ce face? Nu, mă duci acasă. E de necomentat. Când v-a anunțat doamna că trebuie să vă duci să luați? Într-un comunicat trimis seara trecută, Ministerul Sănătății a dat vina pentru această situație pe conducerea unității medicale, care ar fi știut că trebuie să evacueze pacienții încă de dimineață, dar a tărăgănat. La orele 19, managerul încă nu întocmise documentele necesare pentru eliberarea vizului temporar. Șeful departamentului DSU, Raed Arafat, unul dintre cei care au semnat ordinul de evacuare, a explicat raționamentul acestei decizii. Nu mai sunt locuri în spitale pentru cazurile grave și a ales Foișorul în locul unui spital de urgență. Am îndreptat spre un spital care nu primește urgențe decât mai puțin și care are operații programate și care poate fi transformat și care să aibă o secție de terapie intensivă cu un număr mai mare de paturi. Aici ne-am îndreptat spre Spitalul Foișor. De ce? 21 de paturi de terapie intensivă și cel puțin acolo există în total 200 de paturi cu oxigen, din care 90 ar putea fi folosite pentru pacienții cu COVID. Evacuarea a durat până târziu în noapte și chiar și dimineață, când în spital încă mai erau 8 pacienți de transferat.
În vremea naziștilor ar fi fost la fel. Cum ați? Dă-i pe ăștia afară, mâine, o să moară câțiva, o să moară toți, vin alții. După vreți, după ce a plecat domnul Arafat, am primit o hârtie semnată de dânsul și de domnul Voiculescu, băiatul acela drăguț care schimbă poza pe Facebook să arate mai frumușel, și ne-a anunțat că până azi trebuie să plecăm. Până în momentul în care primii pacienți COVID au ajuns la Făișor, managerul unității medicale nu a făcut nicio declarație, s-a limitat la un comunicat de presă. Cer păsuire pentru a avea timpul necesar validării și pregătirii circuitelor de spital în format COVID, organizării filtrelor, instruirii personalului, organizarea turelor, primirea și monitorizarea pacienților COVID care vor fi transferați azi, a transmis Cristian Stoica. La orele amiezei, la Spitalul Făișor au început să vină echipamentele necesare pentru pacienții COVID. Am găsit, vedem. Dar nu vi s-a spus? Păi are cineva de primat pe înăuntru. Noi de Primul pacient a fost adus la Spitalul Făișor de la Floreasca, iar mai mulți medici au fost chemați de acasă. Era ora dumneavoastră normală, tura, la care ați fost chemați de acasă? Toți colegii dumneavoastră vor veni? Știți cumva de câți pacienți vor avea grijă? Dar nu v-au comunicat protocolul de lucru